Fontana di Trevi este o fântână arteziană din Roma care este considerată o capodoperă a stilului baroc. De asemenea, Fontana di Trevi este cea mai cunoscută dintre numeroasele fântâni ale Romei. Fontana di Trevi a fost concepută de Nicola Salvi și finalizată de Giuseppe Panini în 1762. Potrivit legendelor, cei care aruncă bani în apa fântânii se vor întoarce la Roma. Fontana di Trevi este situată în districtul Trevi al Romei, învecinându-se cu Palazzo Poli. O fântână mai timpurie în acest loc a fost demolată în secolul XVII, iar o competiție pentru construirea unei noi fântâni a fost câștigată de Nicola Salvi în 1732. Creația sa a fost cu adevărat o minunăție. Fontana di Trevi a necesitat 30 de ani pentru a fi construită, iar după moartea lui Salvi, în 1751, Giuseppe Panini, care a modificat ușor proiectul original, a supravegheat finalizarea fântânii în 1762. Imensa Fontana di Trevi are o înălțime de 26 de metri și aproximativ 49 de metri în lățime. În centrul structurii este situată statuia lui Oceanus, zeul și personificarea Oceanului Atlantic, fiind înfățișat într-o trăsură trasă de căluți de mare și însoțită de tritoni, zeități marine din mitologia greacă, cu bust de om și cu coadă de pește. Mulți oameni cred, în mod eronat, că zeul înfățișat în Fontana di Trevi este Neptun, însă acesta ar fi trebuit să fie însoțit de un delfin și înfățișat cu un trident. Fontana di Trevi mai cuprinde și statui ale abundenței și sănătății. Apa sa, provenită dintr-un apeduct antic numit Aqua Vergine, a fost considerată mult timp cea mai gustoasă și fină apă a Romei. Timp de secole, butoaie întregi erau umplute cu apă din Fontana di Trevi și duse la Vatican. Cu toate acestea, apa nu mai este momentan potabilă. Fontana di Trevi a fost inclusă în numeroase cărți și filme, cea mai notabilă apariție fiind în pelicula La Dolce Vita a lui Federico Fellini în 1960. În anii 2014 și 2015, Fontana di Trevi a trecut prin ample lucrări de renovare. Monedele care sunt aruncate în apa fântânii sunt colectate zilnic și donate organizațiilor de caritate.